lumea, mă numesc Cristi și astăzi ați venit la un nou episod în magia lui Cristi. Pentru început avem aici un pachet de cărți care este bine amestecat, din câte vedeți. Așa. Așa. Nu contează cum sunt aranjate. Așa. Pentru început vom avea nevoie să extragem 16 cărți. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Restul cărților nu vom avea nevoie, deci le lăsăm deoparte. Dar acum vom face 4 rânduri a câte 4 cărți. 1, 2, 3, 4 și le aranjăm. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, stați, da? 1, 2, 3, 4. Acum vom întoarce aceste 4 cărți, deoarece aceasta este magia. Așa. Puteți face trucuri oricărui prieten de-al vostru. Spunând-lui, hei prietene, hai să arăt un truc. Ați prins ideea. Acum vom extrage cărțile care sunt întoarse așa. Una, 2, 3, 4. Restul cărților, din câte le vedeți, sunt aici amestecate. Iar acum veți face un gest magic. Avem aici cei 4 ași. Acum să vă arăt trucul, cum este. Veți avea nevoie să scoateți din tot pachetul cei 4 ași. Așa, scoatem cei 4 ași. 1, 2, 3, 4. Înainte de a arăta trucul, trebuie să vă preparați puțin cărțile. Trebuie să numărați 12 cărți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nu contează ce culoare sunt. Acum este un coincidență că mi-au căzut toate de inimă neagră sau trepă. Cei 4 ași îi veți pune în fața pachetului. Veți întoarce pachetul și îl puneți peste celelalte cărți. Vă duceți, puneți așa, la spectator, că trebuie să extrageți 16 cărți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Restul cărților îi spuneți să le dați deoparte. Iar acum o să-i spuneți că o să faceți 4 rânduri a câte 4 cărți. Și veți face 1, 2, 3. Și acum va fi asul și trebuie să faceți, scoateți asul de jos și trageți cartea de sus, ca să pare că ați asul de sus. Acum mai faceți încă un rând, 1, 2, acum vine încă un as, 3, 4, acum 1, încă un as, 2, 3, 4 și acum direct primul as, 2, 3, 4. Iar așii trebuie să fie aranjați pe diagonală, din câte vedeți. Ne întoarceți și spuneți, hai să întoarcem niște cărți la nimereală. O întoarcem pe asta, pe asta, pe asta și pe asta. Și acum ne întoarceți exact cum vă arăt eu. Prima dată rândul de jos îl întoarceți peste rândul de penultimul rând, apoi rândul de sus pe al doilea rând, așa și așa. Și rândul de jos întotdeauna îl veți întoarce peste rândul primul rând. Și veți avea aici un as, veți întoarce ăsta și ultima carte trebuie să fie neapărat un as. Întoarceți cărțile repede ca să nu-și dea seama că sunt ași. Îi veți spune că trebuie să scoatem cărțile întoarse. Le veți scoate fără să le arătați. Așa. Veți arăta cărțile aici, toate cărțile, și apoi veți faceți un gest magic și cei 4 ași chiar aici. Cam atât cu trucul pentru astăzi. Vă mulțumesc că m-ați vizionat. Dacă mai vreți videoclipuri de la mine, dați un like și un coment. La revedere!